Salutare tuturor! Eu sunt Răzvan, iar astăzi vom discuta puțin despre Financial Analyst Day 2020, susținut joi seară de către AMD. Așadar, să începem videoclipul. Poate cea mai importantă parte a conferinței ar putea fi trecerea companiei în profitabilitate. AMD în urmă cu 4 ani se afla la pragul falimentului după o serie nefavorabilă de arhitecturi neperformante în sectorul CPU. Arhitectura Zen a fost la propriu ultima lor șansă de a scoate pe piață un produs competitiv cu oferta de la Intel. În prezent, AMD este o companie complet reformată, un fapt ce îi se atribuie CEO-ului Dr. Lisa Su. Produsele actuale sunt aproape incredibile în comparație cu cele disponibile în urmă cu doar câțiva ani, inclusiv de la gigantul Intel. Nu de mult, procesoarele Core i7 cu 4 nuclee și 8 thread-uri păreau acoperitoare pentru orice nevoie a consumatorului obișnuit, iar procesoarele Extreme se limitau undeva la cel mult 10 nuclee pentru niște prețuri ce zăsau portofelul plângând. Astăzi, ele pot fi considerate cel mult entry-level, fiind lăsate cu mult în urmă de oferta celor de la AMD, ce merge până la 16 nuclee și 32 de thread-uri pentru platforma consumer și până la un incredibil 64 de nuclee și 128 de thread-uri pentru platformele Threadripper și Data Center. Dar să lăsăm trecutul deoparte și să ne uităm la cum va arăta roadmap-ul pentru următorii 3 ani. Păi, atât în piața de CPU cât și în cea de GPU, compania promite salturi cel puțin la fel de promițătoare precum trecerea la Zen, un moment istoric de altfel pentru AMD. În următorii 3 ani, compania promite să-și mențină avansul față de Intel și să concureze la cel mai înalt nivel cu rivalii lor din segmentul GPU și anume Nvidia. În zona de CPU, AMD pare să-și mențină aceeași cadență de 12 până la 18 luni pentru o nouă arhitectură, Zen 3 fiind ultima arhitectură ce se va produce pe litografia de 7 nanometri. Sunt zvonuri care indică într-adevăr o dublare de nuclee pentru arhitectura Zen 4, însă tot ce știm pentru moment sunt avantajele litografiei pe 5 nanometri față de cea pe 7 nanometri. Lasă-mi un comentariu mai jos dacă vrea să fac un video pe această temă. În ceea ce privește segmentul de GPU, compania promite salturi de până la 50% performanță. Și da, asta înseamnă că pentru aceeași putere consumată, performanța va fi de plus 50%. Rămâne de văzut dacă prețurile vor rămâne totuși la fel, eu nu sunt sceptic. Și apropo, spre finalul anului urmează a fi lansate următoarele generații de console, Xbox Series X și PlayStation 5. Și da, ați ghicit, acestea vor fi și ele bazate pe un chip custom de la AMD, bazat pe un CPU Zen 2 și un GPU RDNA 2. Conform unor calcule simple, acestea urmează să fie de la 4 până la 6 ori mai performante decât generațiile actuale, lucru ce va permite companiilor de jocuri să crească semnificativ complexitatea jocurilor pe care le produc. În cadrul prezentărilor, AMD a lăsat un mic tease în cadrul unui slide, ceea ce sugerează că următoarea generație de GPU este foarte aproape. Această generație, numită în mod afectuos de către entuziaști Big Navi, este așteptată nu numai să depășească actuala generație de la Nvidia, cât și să concureze favorabil cu următoarea. Ar fi totuși și o parte ciudată în slide-urile celor de la AMD, acest 260 plus milioane nuclee Zen vândute. Spun că este ciudat pentru că acest slide nu identifică prea clar câte unități au fost vândute, configurații disponibile fiind între 2 și 64 de nuclee. Pentru marketing este ok, dar este un număr ce nu ne ajută să ne dăm seama exact cât market share deține AMD în acest moment. Este totuși interesantă concentrarea AMD spre produse consumer, trendul actual fiind de mutare spre cloud și servicii de streaming. Atât Sony cât și Microsoft au anunțat că următoarea generație de console va fi potențial ultima, aceștia dorind să se mute în segmentul de cloud gaming, lucru de altfel reîntărit de către Sony și Nvidia prin serviciile lor de streaming numite GeForce Now, respectiv Stadia. Cam acestea au fost punctele relevante din segmentul consumer. Ar mai fi de vorbit despre produsele destinate data center, de altfel sursa principală de venituri pentru AMD, dar aș prefera să fac asta într-un video viitor. Cam atât pentru astăzi. Lasă-mi un comentariu și spune dacă ești interesat de noua generație de produse de la AMD sau dacă ești mai degrabă interesat de începutul erii cloud gaming. Dacă ți-a plăcut acest video, dă-mi un like și abonează-te pentru mai multe clipuri de acest tip. O zi faină! Bye bye!